Salutare, dragi prieteni! Videoclipul care urmează este pentru cei care au folosit drojdia în îngrășământ și vă voi spune și de ce. Această drojdie este foarte mare consumatoare de potasiu și ajută roșiile să asimileze foarte mult. Iar noi vom ajuta roșiile să obțină potasiu, fosfor și calciu folosind cenușa corect. Vom face o infuzie de cenușă pentru a nu crește pH-ul solului deloc, iar unde vrem să-l creștem vom aplica cenușa pură. Iar ambele variante va oferi solului tot ce îi trebuie pentru ca roșiile să crească sănătoase. Rămâneți cu noi în continuare să vedeți despre ce este vorba. Vom prezenta cenușa și cum o puteți folosi pentru a nu face solul alcalin. Roșiile, după câte știți sau nu știți, sunt iubitoare de sol neutru sau slab acid. Acum vom lua înainte aciditatea solului, vom măsura pH-ul pentru a ști cum folosim cenușa, să o folosim corect. Pentru că sunt două moduri de administrare ale substanței de cenușă, a maceratului de cenușă mai exact, și folosirea pură, adică presărată pe lângă tulpina plantei. Haideți să măsurăm aciditatea solului. După câte se vede, aciditatea solului și pH-ul este undeva la 6,5. Eu consider că acest pH este cel mai optim pentru dezvoltarea roșiilor, fiind nici alcalin, alcalin înseamnă tot ce trece peste 7, nici acid, mă rog, e puțin slab acid, dar mă rog, roșiile iubesc acest tip de sol. Și azi vom face o infuzie sau macerat pe bază de cenușă, deoarece dacă luăm cenușa așa cum este și o presărăm în jurul rădăcinilor la roșii, vom crește pH-ul spre alcalin. Și vă dați seama, în alcalin nu se dezvoltă foarte bine. Dacă dumneavoastră aveți solul undeva la 5,5, 6 acid, puteți presăra cenușă în jurul plantei și această cenușă presărată în jurul plantei va scădea aciditatea solului, adică va ajunge spre alcalin. La noi, după câte se vede, este undeva la 6,5 și nu ne trebuie acest sol, acest pH, pentru că este pH-ul optim pentru dezvoltarea al roșiilor. Pentru a putea face această soluție pe bază de cenușă, avem nevoie de cenușă curată, adică să provină din lemn curat, să nu fie tratat, și vom folosi un borcan de 300 de grame cernut și 3 litri de apă călduță. Vom pune cenușa peste apă
și pentru a putea obține potasiu, fosfor și calciu, vom face această infuzie pe bază de cenușă, iar acum o vom lăsa 2-3 ore la infuzat și între timp vom pregăti 7 litri de apă. Au trecut cele 3 ore. Între timp noi am pregătit, după cum am spus, sau nu știu dacă am spus pentru că am filmat mai devreme, 7 litri de apă. Vom amesteca infuzia de cenușă cu cei 7 litri de apă. O vom amesteca bine. Acum vom merge în solar, vom uda în solar, iar pe urmă vom merge în grădina afară. Dacă veți rămâne cu noi, vom măsura pH-ul și în afara solarului, să vedem cum o vom aplica acolo. Putem să o aplicăm tot în starea lichidă sau, dacă este necesar, o vom pune în stare normală, cum este ea. Noi vom aplica circa jumătate de litru la fiecare roșie în parte. Aceste roșii sunt în stare de dezvoltare a rodului, după câte se vede au înflorit, iar această leșie, dacă îi pot spune, pentru că din bătrânii noi o știm de leșie, ajută foarte mult la recuperarea de potasiu și de vitaminele care sunt necesare pentru dezvoltare. Iar în continuare vom merge afară să vedem ce pH obținem și afară și dacă este vorba să fie acid, vă vom arăta cum folosim cenușa la solul care este acid. Aici, după câte s-a văzut, a fost un sol slab acid și roșiile iubesc acest tip de sol. Aici, după câte se vede, avem un sol acid care este sub 6. Iar aici vom adăuga câte o lingură de cenușă în stare pură în jurul tulpinei roșii. Aceasta va regla aciditatea solului și îl va crește cât de cât la 6,5. Cam asta este tot, dragi prieteni, cu utilizarea cenușei corect. Sper că v-am fost de folos cu acest videoclip. Vă mulțumim frumos pentru că ne urmăriți. Dacă doriți în sprijinul nostru, lăsați-ne și nouă un like, o abonare și eventual o distribuire. Vă salutăm cu drag, sănătate!